Fiecare întâlnire sub acest generic ne duce mai departe în ce ne propunem a fi sinteza comentariilor extinse din programul Mamă, un fel de itinerar biblic pentru oamenii grăbiți. Vreau doar să vă încurajez să treceți repede și bine prin această perioadă ca să vă rezervați tot mai mult timp de calitate cu Dumnezeu, pentru a păstra o relație bună cu El. Întorcându-ne în a doua scrisoare către Corinteni, îl găsim pe Apostolul Pavel preocupat să dea răspuns unei frământări semnificative, se pare, între oamenii cu care avea de-a face, și anume, oare ne vor fi de ajuns mângâierile Domnului când va fi să ne dăm ultima suflare? Ei bine, putem fi siguri că atunci când se va desface casa pământească a trupului nostru, cum se exprimă Apostolul, Dumnezeu ne va da o altă clădire, una nouă, cerească. Cum spune autorul Pavel în capitolul 5, versetul 1, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică. Am încheiat citatul. Asta ne promite Duhul lui Dumnezeu prin Apostolul Pavel. Și va avea grijă ca așa să stea lucrurile. Și putem fi de asemenea siguri că mângâierea lui Dumnezeu ne va trece cu bine prin tot acest proces. Cred că sunteți de acord că omul e mai mult decât doar trup. Fiecare ființă este atât parte fizică, vizibilă, exterioară, cât și persoană interioară, lăuntrică, spirituală. Ce este exterior, material, este supus trecerii și pieirii, dar omul lăuntric, dimpotrivă, se înnoiește din zi în zi. Când murim, trupul nostru este pus în mormânt, dar cei credincioși vor păși afară din trupurile lor, vor ieși din temporalitate și vor intra în veșnicie alături de Hristos. Cred că va fi extraordinar să lăsăm în urmă aceste vase slabe, fragile, ale trupurilor noastre și să fim înveșmântați cu noile trupuri. Moartea va fi înghițită odată pentru totdeauna de biruința vieții veșnice. Iar când vom părăsi aceste trupuri de carne, vom fi acasă cu Domnul, cum spune Pavel în capitolul 5, versetul 8. Sufletul nostru nu moare. Dacă ești dintre cei rânduiți să fii în veci cu Domnul, trupul trebuie să-ți fie schimbat. Cei ce vor fi vii când Iisus ne va chema să ne ridice la cer, nu vor trece prin moartea trupului, dar trupurile lor vor trebui să fie transformate. Vezi și 1 Corinteni 15, versetele de la 51 la 53. Toate acestea sunt vești extraordinare, nu credeți? Deci să nu disperăm, ci să avem încredere că se va împlini în tocmai cum ne spune Dumnezeu. În ziua aceea, fiecare dintre noi va sta înaintea Lui și va da socoteală de propria sa viață. Asta ar trebui să ne motiveze să-i fim slujitori devotați acum și aici, pentru ca atunci și acolo, când vom sta înaintea Lui, să auzim cuvintele lui Dumnezeu din Matei 25, versetul 23, bine slugă bună și credincioasă. Scaunul lui de judecată, numit Bema, este doar pentru credincioși. Și acolo nu se vor judeca păcatele tale, pentru că Iisus Hristos le-a plătit cu sângele Său pe crucea de la Calvar. Nu, ci această judecată este una de răsplătire a modului în care ți-ai trăit viața creștină. Dacă ești un credincios autentic, numele tău este scris în cartea vieții, deci ai deja viața veșnică. Pe de altă parte, judecata de la Marele Tron Alb, despre care scrie în Apocalipsa 20, versetele de la 11 la 15, este pentru cei nemântuiți, care vor trebui să dea socoteală și să-și afle pedeapsa pentru păcatele lor. Gândiți-vă deci acum, ce anume doriți, ca să știți ce aveți de făcut.